Salut fraților, tocmai și mi-a venit coletul după Merjantor. Haideți să-l deschidem să vedem ce avem aici. Coletul este în valoare de 220 de lei. Nu l-am deschis până acum, am luat doar hârtiuța aceea cu informații și cu ce mi-a trimis el. Sunt curios dacă sunt toate produsele în regulă, dacă se merită. Văd că e foarte bine ambalat. E foarte bine ambalat, sigilat. Uitați. Mi-am pachetat aici o grămadă. Începem cu o baterie din aceasta Light Night cu 36 de focuri. Așa se prezintă. Categoria F2, putem vedea, 230 de grame. Bineînțeles, vârsta minimă 18 ani. Așa. Are un fitil principal. Haideți să o lăsăm deoparte. Mai apoi avem încă o baterie Light Night, tot cu 36 de focuri, la fel ca cea precedentă. Mai apoi avem un pachetel mic de helium. Stați așa să-l și desfac. Nu prea pot să-l desfac. Stați așa. Să încercăm să desfac, eu știu. Superbe sunt aceste petarde micuțe helium. Au 1 gram pe bucată. Sunt 10 bucăți în acest pachet. E foarte micuț. Așa. Este categoria F3, aparent. Da, F3. Se tot vede pe aici. Să se focalizeze. Gata, se vede destul de bine. Le punem și pe acestea deoparte. Mai apoi avem un pachet de carbon. Niște petarde superbe. Sunt categoria... Stați că nici nu văd. Mă, ce? Tot F3. Pe pachetul acesta au 20 de grame, putem observa. Stați să le desfac și pe acestea. Așa se prezintă. Au fiecare 2 grame cu flamă diferită. Roșie, albastră și... roșie, verde și galbenă.
super și aceste petarde. Mai apoi avem un pachet din acesta de Vampire original. Are 15 grame. E foarte mic și Vampirele acestea sunt micuțe. Și mai apoi bonusul. Acest pachet de Crash. Sunt un pic mai mari decât picolourile. Un fel de explosiv 1, dacă le știți. Sunt destul de mari. Acesta este bonusul din partea lui Mircea Anton. Categoria F2. Nu se focalizează. Nu găsesc un gramaj anume. Uitați aici, 4 grame. Așa. Da, categoria F2, 4 grame. Ce pot să zic? Superbe și acestea. Le punem deoparte. Și cam atât a fost cu acest pachet de pe site-ul Mircea Anton. Super pachet, super petarde, ce pot să zic. Și bonusul a fost bun pentru preț. Prețul de bonus este de 200 de lei, am dat 220. Deci, da, din nou repet, acesta a fost bonusul. Cutiuța de Crash. Superb, recomand cu drag. Transportul mi-a venit în vreo 3 zile. Haideți să vi le prezint. Așa. Superbe, ce pot să zic, minunate aceste petarde. Uitați așa. Se focalizeze mai bine. Hai că parcă e mai ok, se văd mai ok. Da, ce pot să zic? Recomand cu drag, Mircea Anton. Super site. Ne vedem la următoarea compilație. Vă pup, pa!